M-am dus până jos și m-am pus mult în frică, așa, un mulțeam. Păi bate văd cu pula asta de... Avel. M-a plouat pe cap și am stat înăuntru acolo, în căldură și mi-am chiar afară. Juega. Acolo a fost. Juega. Știi că te duci la pui acolo. Hai, fuge de aici. Mă, e caballo ăla. Spera, spera. Dame hack, hai. Ya está, ciao. Pula, ceau. ¿Dónde te vas, mielule? Aquí, mielul. de regina acolo. E, dar ce n-am... Scoate nebunul ăla și rupe. Ya está, ciao. Jaque mate. Pula. Ce? Ce faci? Mâncă regina. Eh, ¿de dónde te vas? ¿De ahí te vas para allá? Claro. Joder, macho. Eu nu. Ah, stai Oh, y mat. Chao. A la puta calle. Y está grabado, capullo.